set this to my Cintiq because that's the display that I'd be drawing on, but because I'm recording. Troca alto que é. Não, acho que. Talvez não tenha feito a cheia, ainda não deixa. Tá, não. Foi para psicologia, veja bem.
tu saudese? No, TSS. TTF? Spazio reale no.
dracu acolo. Da, știi, de la care și dă, metri de euro din spațiul totală, 30 de plus. Ce zic? Nu, stai.
Tarcă, bă, tarcă. Să scață lumea, mă, și e lumea acasă. A? TLL-ul. Cine mă cotă? Care am pe TLL-ul? Aha. Inspire. Hai facem aici cu Twitch-ul pizdi. A, cred că te mere și tot asta să întrerupe, mă, ia. Am dat acelea link de apoi. Cred că ni se întrerupe! A? Nu te înțeleg. Tot internet fac mai. Orice nu mă avansează. Eros. O povești, tu? Am auz. Da, mă, dă-ne și nouă link să vedem. No, mă, cam perit. Am luat Top Gun-ul iară cu TP-ul. Ha? Vreau să joc. Da. Am luat și Mac, că n-ai cu Wii-ul Pro ăsta cu ăsta. Stai că mă uit minut. Ai pus să lasagna. N-ai văzut așa ceva? Uite tu, bă, că nu mai am nicio țigară, bă. Nu mai am. Dar parcă te-ai răspandit. Da, a, da. Stai, că ne imediat. Stai, Afgan, imediat! Ia să văd ce... 3.700.000 la 100 ăsta, mă. Ce are așa special? Du-te în pula mea. Ah, special de CSGO? Da, și la critică, forul cel mai recomandat de critică. Tu știi cum e bun? Cel mai recomandat! Nu fac. Mouse Gaming Zovi. Bă, Afgan, bă, te-ai lovit la ceas? Afgan, tu te-ai lovit la ceas, he? 3 milioane pe an. E foarte nașpar, ce să merg. Nu mai zic nimic! Mi se pare că e la mult. Mondial, poți să merg. Are 100 de hertz. 1000 de hertz. 1000, 500 de hertz. Înțelegi ce face 1000 de hertz? Sau nu? Cum răspunde la 1000 de intrare la campul față de alt mouse. Și pe ăla eu ce are, mă? Nu-i șmecher. Ești mai și tu nu zici bine, dar zic la comenzi, înțelegi cum faci? Când ne vine față în față, apoi ne tragi mai repede ca ție. Du-te, mă. Bă, du-te, mă. Dar fă comparație cu a tău, cu am eu Logitech G502 sau fă comparație cu SteelSeries Sensei. No, vezi pe amândouă, vezi care cum. Păi eu știu că e mai șmecher am eu ca așa tale. Ca a mele ca așa tău. Uite. Uite-te! Și arată-mi dacă nu. Că atunci le și vând. Ia una, le și vând. Omul, le și vând. Vândem, vindem, că nu-i bun. Dacă Afganul că nu-i bun, bun, că... Nu Afgan. L-a luat și pe boss. Nu cred că l-a luat pe boss. Dar mie mi se pare că e la mână. Acum nu.
tu știi până la urmă. Dar dacă știi pe jocul tău, nu pome. Cineva a operit, cineva m-a operit. Dă-te legendarele să fie la mine. Ce te joci? Super. Și-a rămas, a operit, și-a rămas. Dar ce prinde 3 milioane în euro afgane? 68 de euro. 68 de euro! 3 milioane. 3 milioane 700 cât a fost ăla. Vine 80 de euro, 85 de euro. La deja la 80 de euro știi cum am. Adică nu, fiecare. Nu mai am țigări! Oare ce să fac? Nu mai am țigări! Oare ce să fac? Nu mai am țigări! Oare ce să fac? Fiecare cam de Băi oameni, bă, că nu mai am țigări. Când nu mai am țigări, dau cu cuțitul în teatru. Dar ce bălâi? Aolea. Stai un pic. Dar ce-i? Nu stai să reci, nu știu nimic. Bun, da. La Dacă e, conectare. dacă e pentru jocul ăla ca lumea, da. Da, da. Îți dea pentru tine, bă. Deci cel mai bun senzor și cel mai bun mouse competitiv în 6 CSGO pe PS, calitate 10, Nissan 10, Infinix 10, RV2 fără accelerație, contra nu există. Dacă tu ai văzut că e foarte bun pentru jocul ăla, te-a făcut pe Ei tine. nu se folosesc, n-am lucrat, știi? Da. Atunci, da. Și am văzut la tras, eu am simt o diferență, de foarte mare. Da, sincer, eu nu aș da banii pe eu. Acum, User joined your channel. Dar pe, tu ce ai? Ce faci? eu am ăsta de la... Nu mai vorbim ceva, de la Razer. Mulțumim și cu mulțim în mână, înțelegi și pe... Hai, da, normal, dar ești mulțumit. E perfect. Dani, allora, Alo? non che firma, piano, gioco di robot, non scrivo, manco mouse, prima G. Ce zici, bă? Au! Arati, proprio, Bă, stați că vă chiși în curbă, bă! dacă moare ne, poate trage și el ca un bun. Ce sunteți bă, stămasă? Putea să ne-au și mama, nu? Deci eu mă pas, bă. E votat mă pas. Ce? O mă pas. Nu știu, nu cash, nu overpass, cash. Hai să vedem, să trage cu 144 de FPS-uri de hertz. Ți-a luat monitorul ăsta în spate? Nu așa cu și ce. Au lucrat. Că la mouse? La 3600. Nu au fost cei din anii 400 și discount la 2900. Eu am luat ăla de la BenQ, știi, zonul ăla de care de eu. Ăla e mă, zobi. Ăla l-ai știi, ăla ai știi. Cu zâul pe ăla roșu. De beton. Din asta nu știu de știu. Știți, La mai care? are la care. Ești pe tocară. EC2A. Nu. Iar, să fac și tocară să fie. Deci, ECA. EC2A. Nu, e zi la pista. Și ai pus la ce să fie. Ai pus un floare. Da, bă. Bă, ce faci, nu știu? Albastru.
Da, ți-a pus 1000 de herți, mai Cum? Păi ți-ai scos mouse-ul din spate, ți-ai tot la apăsat 4, clicul ăla din stânga, ultimul pe el, ți-ai apăsat și corectezi mouse, se pune cu 1000 de herți, că ai 500 și 1000. Asta e ideea. Știi, mă? Da, mă, n-ai știut. Nu, mă. A pus și beton, tu 1000 de herți, mă, dai târziu. L-am testat ce diferențe ai dorit, că Doamne, că... Du-te, mă. Da, mă. La ce să mergem, mă? Care e diferența, oameni? E la trag, o la monitor, trage mai repede, o la monitor, 144 de ani sau... Click mai rapid. Stai să filmau, da. Da, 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 Păi de-aia, mă, că eu îl văd, mă dau click-ul și mă moare el până. Da, da. da. Mai trebuie să știi, să știi tot. Tu mă zici, bă, am un frate și ăla calculator de 4-5 de milioane, tot au și pe alea scumpe și îmi dă un mod. Ce nu mai are ceva, bă, schimbă mâna, mă. Am o și la 1.6 în pula mea, îmi are cerință dă un mod, deci și la asta dă un mod. O să ai ceva mai bun, schimbă mâna, zic. Corect. Ai luat. Corect, corect. Și l-ai ajutat asta vreo fază, am văzut. Nu, mă. Băi, tot, nu așa vezi. Deci trage mâna ca și la herță, am tot. Dar n-are cum, bă, omule. Dar de unde e cel mai bun mouse pentru câștigă? Ha? Tony. Tony Montana. Bate în cul, fără pistoale. Bate o. Ia o. Buzi, propad. L'ho quasi pesato. User in your channel timed out. Io da, io fit, calcolator.